este într-adevăr delicios. Hai mai iau o linguriță. Mai am voie? Un deliciu. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Tavi, iar voi sunteți oaspeți în bucătăria mea și astăzi. Nu știu dacă vă mai amintiți sau dacă încă mai pregătiți acest desert, însă pentru mine a rămas acel desert cu o aură de nu mă uita. Cum a ajuns să fie numit lapte de pasăre, nu știu, pentru că nicio pasăre nu face lapte, dar încălcită este istoria culinară, așa că o luăm ca atare și o numim și noi lapte de pasăre. Să pornim la treabă în pregătirea acestui desert super fin. Pentru această rețetă folosim 1,5 litru lapte, o păstaie de vanilie. Pentru găluște am folosit 6 albușuri, 100 g zahăr, un praf de sare. Pentru sosul de vanilie am folosit 6 gălbenușuri, 100 g zahăr, 4 plicuri zahăr vanilat, o lingură esență de vanilie și opțional o lingură amidon de porumb. Iar pentru ornat deasupra am folosit ciocolată și fistic. Mai întâi crestăm păstaia de vanilie pe jumătate, pe lungime, și colectăm tot miezul. Această păstaie este extrem de aromată. Dacă nu o aveți la îndemână, puteți folosi zahăr vanilat. Însă e altă aromă cu această păstaie. Nici idee n-aveți cât de plină de aromă este această păstaie de vanilie și e miezul acesta atât de puțin cât este. Punem laptele la fiert într-o crăticioară, împreună cu miezul din păstaia de vanilie, ca să aromatizăm acest lapte, și punem și cojile, pentru că le scoatem după aceea. Am pregătit 2 boluri mari în care vom separa ouăle, într-unul gălbenușurile și într-unul albușurile. Pe locuri fiți gata, start! Peste albușuri adăugăm un praf de sare și pornim mixarea. Când spuma începe să se formeze, adăugăm zahărul în 2-3 etape. Și continuăm mixarea. Continuăm să mixăm foarte bine până obținem o compoziție tare, care nu cade din castron. Este tare. În laptele care fierbe la foc foarte mic, luăm din albuș câte o lingură și îl punem, lăsăm aproximativ 30 de secunde pe o parte și apoi cu o paletă întoarcem și pe partea cealaltă, iarăși 20-30 de secunde, după care le scoatem într-un vas. Haideți să vedem cum facem. Nu trebuie să punem foarte multe odată și nici să nu se lipească între ele. Vezi? Băi, n-aveți voie să vă lipiți între voi. Cu foarte mare grijă le scoatem în vas. Trebuie să aveți grijă și dați focul mai mic. Trebuie să umblăm așa finuț cu ele, că este un desert finuț și nu are nevoie de mișcări bruște. Și uite și tu, păstaia mea de vanilie. Și continuăm până terminăm toată compoziția de albuș. Ideea este să aveți grijă să nu se lipească între ele și să le fierbeți la foc foarte mic. Dacă nu vreți să le fierbeți în lapte, le puteți fierbe și în apă. Am văzut că se face și așa, însă mie îmi place în lapte ca să capete gust și aceste găluști mici. Paleta pe care o folosesc are marginile rotunde ca să nu strivim găluștile. Este încă un mic secret. Oprim focul
Oh, ce bine! În sfârșit nu se mai aude vâjit. Am oprit focul și ne ocupăm mai departe de sosul de vanilie. Gălbenușurile le amestecăm cu telul împreună cu zahărul și zahărul vanilat. Pentru că ne-au mai rămas urme de albuș în lapte, îl trecem printr-o sită. Și turnăm din laptele acesta cald, puțin câte puțin, peste gălbenușuri. Dacă vă place sosul acesta mai grosuț, așa cum ne place nouă, puteți adăuga o lingură de amidon sau făină. Punem amestecul obținut din nou în oală și aducem la fierbere. Spuma a dispărut, laptele s-a îngroșat puțin și este gata să dea în clocot. În momentul acesta oprim focul. După ce am oprit focul, adăugăm esența de vanilie. Ca să ne fie ușor, punem sosul obținut într-un vas mai mic. Haideți să-i vedeți și consistența. Și turnăm câte puțin în fiecare vas în care avem găluștile. Pe margine, așa, nu pe găluști. Arată prea bine! Trebuie să avem răbdare, mi-am făcut singură poftă, însă nu putem să gustăm acum, trebuie să lăsăm 2-3 ore la frigider, după care revenim, gustăm, întâi ornăm puțin și apoi gustăm. Să vă fac poftă și vouă, nu doar mie. Așa cum v-am zis, înainte să gustăm, ornăm cu puțină ciocolată rasă. Și am mai pregătit eu aici puțin fistic. Dacă nu aveți fistic, puteți pune nuci, alune, ușor mărunțite, la cuțit. Deși este un desert atât de vechi, se presupune a fi de origine franceză, însă toate bucătăriile europene l-au adoptat, să zic așa. Mi se pare că este un desert fantastic și atât de ușor de pregătit. Și a venit momentul să vă fac poftă. Cât de bine poate să arate. Sosul acesta de vanilie mă duce cu gândul la momentele când eram copil și nu făceam altceva decât să ne jucăm toată ziua, cât era ziua de lungă. Iar când ne strigau ai noștri la ceva bun, nu ezitam nicio clipă, pentru că știam că, într-adevăr, ne vor servi cu ceva bun. Acest bun este bunul copilăriei. Este într-adevăr delicios. Hai mai iau o linguriță. Mai am voie? Și încă una? Un deliciu! Dacă nu ați încercat până acum lapte de pasăre, să știți că nu este greu, iar rezultatul este o pufoșenie super delicioasă. Mai răruț că-i mai drăguț, așa spune proverbul, deci avem un desert fin pentru o ocazie la fel de finuță. Sper că v-a plăcut și această rețetă și veți da un mare like! Dacă încă nu te-ai abonat, acum este momentul pentru abonare, după care apasă și clopoțelul pentru notificări ca să fii anunțat ori de câte ori publicăm o rețetă nouă. Pentru noi, faptul că vă abonați la canalul nostru este un sprijin uriaș, iar reacțiile voastre sunt mai mult decât încurajatoare și vă mulțumim foarte mult. Încerc în limita timpului și a cunoștințelor să răspund la toate întrebările. Dacă doriți să sprijiniți financiar acest canal, puteți apăsa butonul de alătură-te. Pentru acest lucru vă mulțumesc foarte mult. Rețineți, rețetele vor fi în continuare gratuite pentru toată lumea. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Sper să aveți parte de cât mai multe momente dulci. La revedere!